Mi-a plăcut, dacă vă place și vouă, din Einstein, probabil că știți foarte bine, citatul: educația este ceea ce rămâne după ce ai uitat tot ceea ce ai învățat la școală. SEU, și o să vă întrebați de ce sunt eu foarte lipit de asemenea, am făcut într-adevăr doctoratul, deci este un portavion, așa îl percep, într-o lume a oportunităților în scădere. Și nu vă lăsați amăgiți, nu sunt joburi. Directorii de resurse umane nu sunt atât de plăcuți și de cordiali în realitate. Nici nu se uită la CV-urile dumneavoastră. Dar în viața reală nu interesează deloc de traiectul dumneavoastră profesional. Am aflat asta și vă spun cu certitudine. Dar bine ca și corporate policy, no offense intended, cu toată dragostea și considerația. Jobul este unul singur. Câte rânduri de piele pot să-ți iau? Corect? Cum fac să-ți dau cât mai puține beneficii? Corect? Și cum pot face? Corect? Cum pot face să văd altul care ne aduce aceleași beneficii pe bani mai puțin? Nu vă amăgiți. Nu sunt atât de negativ, să nu mă luați în lume de rău. Este chiar pozitiv ceea ce vreau să vă spun. Da? Gândiți-vă că competitorii dumneavoastră pentru joburi sunt acum în alte părți. Corect? Și numai faptul că sunteți aici este un mare plus. Astăzi, la 12 Schuster, vă dau un exemplu. Câți dintre dumneavoastră știți ce s-a întâmplat astăzi masiv pe piețele internaționale? Nu vă dau exemplul acesta doar așa, de pur și simplu am ales exact înainte de a veni aici. Este facilitatea numărul 2 a Băncii Centrale Europene, așteptată de piețe și așa mai departe. Probabil că aveți deja cunoștințele astea și știți, da? Este modalitatea prin care economia nominală, financiară, băncile, da, merg mai departe, fără să le pese de economia reală. Economia reală suferă în continuare, este într-o criză teribilă. Unul din slide-urile mele favorite este următorul. Dacă aveți o idee ce înseamnă acest grafic animat, aveți cea mai mică idee? În stânga jos este o dată acolo, vedeți? Este un grafic animat al volumelor de tranzacție bursiere. 2007, unde suntem? 2007, da? Ziua și luna. Aici sunt marile bănci, marile burse ale lumii. Ce credeți că se întâmplă acum? Pe diferite culori. Important este ce se întâmplă acolo. 2007, 2008. Ce așteptări aveți? Ce se întâmplă? Pare ok până acum, da? Mă las un pic. 2008. Dintr-o dată. Ce au început? Traderii, fondurile de investiții. Ce se întâmplă aici? Știți ceva anume? Dintr-o dată mai stau un pic. Observați că dimineața, da? În stânga e dimineața. Corector, ora de începere a tranzacționării. În dreapta este ora de închidere. Da? E o medie, de fapt. Da? Tendința, o vedeți, indivizii sunt mai proaste dimineața, corect? Și încearcă norocul. Să nu credeți că se fac mai pe bursă. Nu vă uitați la televizor și nu vă lăsați impresionați că există modalități de a câștiga bani ușor. Ia uitați. 2010. Iunie. Iulie. August. Ce s-a întâmplat? A băgat pe toți tranzacționările? Ce credeți că s-a întâmplat? Nu vă spun decât la sfârșit. Da? A fost o motivație aici, de a început toată lumea să. Dar cred că este în titlu acolo sus, The Rise of the Machines. Este un slide în engleză, la asociați și cu CFA România. Știți ce este aici? Știți cine face tranzacții astăzi? HFT, High Frequency Trading, algoritmul și mașinile. Nu mai există conceptul de broker. În România mai sunt 900 din 2000. Sunt mașini și algoritmuri care arbitrajează instantaneu. Ia uitați, vedeți? Piețe, acțiuni, ore, valute, amestecă commodities cu ce vreți, da? Deci trăim într-o lume instantaneu, 24/7, în care cel mai mare dușman nu este chinezul care face iPhone și iPad, pe care îl adorăm probabil, ci este mașina, ladies and gentlemen. Mașina care nu are nevoie de salariu, corect? Nu are concediu, corect? Nu are salariu, niciuna din, corect? Și uitați ce este capabilă să facă, da? Toate marile firme de brokeraj. Toate studiile, Yahoo, găsiți, căutați, toate studiile, CFA Institute, care are o bază de date impecabilă, ale valorii adăugate de profesioniști în administrarea banilor.
Care credeți că este, on average, pe termen lung, valoarea adăugată de profesionist? Dați-vă la mine, nu aici. Cât este? 0 lei, din punct de vedere practic, banii administrației instituțional nu adaugă, în corelație și cu risc, semnificativ, pe termen suficient lung, valoarea adăugată. Și totuși, oamenii își pun, din vari motive, reducerea riscului, lipsă de timp și așa mai departe. Nici măcar studii de caz, nici măcar cei mai buni profesori de business nu reușesc, da? Sistematic să bată piața. Cunoașteți foarte bine de la cursurile minunate ale unor profesori, teoria pieței, nu? Eficiente și tot ce înseamnă lucrul acesta.